Am oprit chiar sus, e un pas, nu știu cum se numește, și acolo sunt câțiva reni, atât de frumoși. Acum încearcă Iasmina să ia câteva detalii cu camera mare. Soarele tocmai ce s-a băgat după acești nori, am avut soare în ultimii kilometri. Oricum soare nu mai întrebă pe azi la panou, nici dacă ar fi fost, că am reușit să încarc înapoi bateria. Poate ne întâlnim cu bușii. Prindem o bătălie între oaia neagră și oaia albă. Cred că de-aia se și numește oaia neagră, că uite, singura care se bate. Că ne bagă pe drumuri din astea, e perfect. Nu plouă, nu murdăresc mașina. Ce are, uite ce fain e. Asta se întâmplă când pleci fără așteptări și fără planuri. Doar îi dai o direcție și te duci. Unde duce drumul? Superb, superb. O ultimă finisare la parcare și bine. Bună dimineața! Salutare! Aici Dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer, Iasmina și Robert. Și vă salutăm din ziua 23 august. Din Suedia. Exact. Graniță cu Norvegia. După cum bine știți, noi am croșetat așa între Norvegia, Finlanda, Norvegia, Suedia, Suedia, Norvegia și tot așa. Și acum e o zi în care iară suntem în Suedia, dar plecăm spre Norvegia. Facem această bună dimineața din mașină, pentru că afară, bineînțeles, e foarte frig, plouă mărunt și nu știm exact ce facem astăzi, dar știm un lucru. Vrem să plecăm și dacă facem iară 300 de km sau cât e cazul, undeva mai spre sud, să nu mai plouă. Da. Deci de 12 zile încoace plouă în fiecare zi. Cu ploaie ne trezim, cu ploaie ne culcăm, ploaie în mijlocul zilei și așa mai departe. Frig! Și ne-am cam săturat, adică am zis, bun, hai că stau o zi, 2, 3, mașină, plouă, bă, da, deci avem aproape 2 săptămâni. Și totuși nu vrem să ne petrecem toată viața în ploaie în Norvegia sau în Suedia. Și atunci sperăm că în următoarele 3 zile aproximativ o să-și revină cam pe toată zona, tot ce înseamnă aici sudul Norvegiei cu Suedia și așa mai departe, dar mai sunt vreo 3 zile până atunci și o luăm cu capul încet, așa că trebuie să mergem undeva unde nu plouă. O iau cu capul. Ora 12 și nu știu exact să vă zic ce traseu avem. Am dat un punct oarecare în Tinset cu Y scris. Pe ceva drum mic, ocolim drumurile mari. Da. E6-le. Vedem. Rămâneți cu noi. Să mergem, dragilor, la drum. O nouă zi. Nu v-am mai prezentat acum dimineață locația unde am stat, dar e ceva de genul. A venit și o familie, un tată cu 2 copii micuți. Și aseară au fost? Cu o barcă și se plimbă aici pe ceva râu ce e lângă noi. Îl trecem acum înapoi și vi-l arătăm așa de sus de pe pod. Sunt foarte fain, deci efectiv îmbrăcați, vedeți, cu cagulă, cu căciulă, cu mănuși. Na, efectiv echipați de iarnă, că afară 6-7 grade. Și se plimbă pe aici, pe râul ăsta. Uite ce fain. Am fost doar la 1 kilometru cam pas de drumul principal de E14, de aici din Suedia. Cea mai apropiată localitate se numește Enafors. Chiar un pod și acolo am fost sub el. Aici avem stop. Ne oprim, regula de 3 secunde. 1, 2, 3. Chiar dacă nu e nimeni, aici ne oprim, că amenziile sunt doar vreo 1000 de euro dacă nu oprești la stop. Uite, pe stânga radarul. Da, de 60 la oră. Prima oprire, la vreo 15-16 km de unde am fost campați, e în Storlien. Aici este un Coop, un supermarket unde vrem să mai facem mici cumpărături, o pâine și ceva iaurturi, nu știu ce ne mai lipsește, vedem noi. Când intrăm, văd că mai este și un supermarket Eurocash. Sunt mai multe. Și ceva din astea de sport, articole sportive.
Noi am lăsat doar vreo 110 lei, dar ce rău îmi pare că n-am luat camera înăuntru. Aici are vama acum dintre Suedia și Norvegia. Ce scrie acolo? Nothing to declare. Hai să trecem ca să vedem, am fost pe fază, să nu ne oprească cineva sau ceva. Chiar era varianta aia dacă ai de declarat sau nu ceva, noi neavând. Că nu avem alcool, țigări și așa mai departe. Am vrut să vă zic că îmi pare rău că n-am avut camera la mine înăuntru, în cupul ăsta. Deci numai norvegieni au fost înăuntru. Cred că e printre cele mai mari supermarketuri pe care le-am văzut noi. Tot ce poți să-ți imaginezi înăuntru. Și ne-am băgat și în ăla cu sport, iar aia cu pantaloni, cu geci din alea impermeabile, tot felul de chestii foarte faine. Astea de camping, de gătit, de... Bine, la ei se pretează aici că, uite, asta e clima lor, da? Cu geci impermeabile, cu bocanci, cu chestii natură și așa mai departe, camping. La noi, dacă ai băgat produsele alea, nu știu cât de mult s-ar vinde. Și avem vreo șansă de lumină? Că văd că se luminează cerul. Uitați cine a apărut! Wow, ce cascadă! Am deviat deja de ceva timp de pe E14. Am venit zeci de kilometri, dar nu am mai filmat. Efectiv, a plouat în continuu. Și acum, dacă tot a apărut soarele, am zis, hai să dea bine la cameră, știi? Să filmăm pe soare. Deci chiar nu avem ce să vă arătăm și ce să facem. Decât să înaintăm spre sud și să avem speranța că o să fie bine spre după masă când ajungem peste încă vreo 150 de kilometri. Am ajuns pe un platou. Da, de ceva timp tot urcăm și ne-am întrebat unde tot urcăm. Aici. Și am văzut reni și plin de belți, lacuri din astea micuțe, stânga-dreapta. Cred că le place foarte mult vegetația, uite și acolo, numai lacuri din astea micuțe. Și mai înainte era o tablă cu atenție, elan și cerbi din aia mari în următorii 30 de kilometri. Și poate acum e momentul să vedem și noi pe primul. Chiar e favorabilă zona pentru așa ceva. Temperaturile tot scad, am venit în mod normal cu 10 grade și acum avem 5. Am urcat undeva foarte bine. Aici sunt locuri faine de campat, uite-te ce parcări faine aici pe dreapta. Nu prea ai ce să faci acum să te oprești. Că... Frig, bate vântul. Astăzi bate vântul mai tare decât cred că în oricare altă zi. Și din ce ne-am propus noi să facem pe astăzi, mai avem vreo 90 de kilometri, dar nu e nimic stabilit la fix, pur și simplu e doar direcția dată. Dacă vedem ceva fain și ne place, putem să ne oprim mai repede. Am oprit chiar sus, e un pas, nu știu cum se numește. Bate foarte tare vântul, am mai văzut o mașină aici, de Germania. Este un Mercedes, scrie Marco Polo pe el. Și acolo sunt câțiva reni, atât de frumos. Și acum încearcă Iasmina să ia câteva detalii cu camera mare. Și se pare că este ceva mic vârf acolo. Eu cred că mă duc și fac o plimbare până acolo. Iasmina zice că nu vrea să vină, că bate foarte tare vântul. Eu m-aș fi dus. Să văd că probabil se vede foarte fain în partea cealaltă. Mă stă să și plouă, că picură mărunt. Dar ce fain e aici, plin de reni, și albi, și gri, și închiși. Da, eu nu merg pentru că sunt bolnavă și nu pot să stau prea mult în frig. Eu nu mă duc, că eu chiar m-am dus vreo 50 de metri. Deci bate vântul. Hai că pe coborâre e fain, că îți bate din spate. Dar când cobori, îți ia mufa cu totul. Bun. Ați văzut ce frumos își renii? Hai să mai continuăm. 5 grade afară. Și bate vântul, deci noi simțim probabil 0. Tot încercăm să găsim un loc de campare. A ieșit soarele, avem 8 grade, dar bate vântul. Ne-am oprit mai înainte, am făcut doar o fotografie, n-am mai filmat. Și am găsit unde scria viteza vântului. 51 la oră bate vântul afară în zona asta.
Îi nebunie. Deci am ținut de ușă, de glugă, de toate. E fenomenal de puternic. Se vede și pe nori, au o viteză de deplasare, de-aia e nebunie cu vremea acum cu fronturile astea. Mai simte și pe mașină câteodată așa că vrea să ne mute, începe să șuiere toată. Dar undeva trebuie să rămânem, n-avem de ales, că cât să mai tot mergem, deja e trecut de ora 5, de ora 6 fix. Încercăm să bifăm prima locație de camping și dacă nu-i bună asta într-un kilometru, mai avem alta la 4,5. Soarele tocmai ce s-a băgat după acești nori, am avut soare în ultimii kilometri, din păcate momentan nu mai avem. Partea bună e că nu mai pare a bate vântul. Din ce văd eu la copaci, stau foarte drepți, nemișcați, nestresați. Asta ar fi bine că, în teorie, locația unde ajungem acum în 800 de metri are și o băncuță. Și am putea face de mâncare afară. Evident, o tocăniță, cartofi cu morcov, cu ceapă. Aici? Aici, uite acum jos. Aici, în stânga. Să se vedem ce și coboară până lângă apă. Să iau un pic mai larg, pot să iau virajul. Intrarea îmi place cum sună. Oricum soare nu mai întrebă pe azi la panou, nici dacă ar fi fost, că am reușit să încarc înapoi bateria. Poate ne întâlnim cu gușii. Da, în zonele astea era atenție gușii. Gușii fiind elanul. Prietenul nostru. Vine de la gușă, are gușă în poză. Bă, ce fain e drumul. Hai să vedem să nu fie ocupat, că se mai întâmplă în zonele astea să intri și să fie ocupat cu altă dubiță. Intrarea chiar e faină, îmi place până acum. Semnal încă avem. Uite aici are. Aici pare una din locuri, e drăguț și acolo. Da. Și aici este un pod pietonal și ăsta e foarte fain. Și aici e băncuța. Mergem la aici, la prima coborârea, intrare. la prima. Pare drăguț aici, uite, și avem ieșire la apă. Și dacă mă pun de alatul, e fain, mă trebuie să iau bolovania de acolo. Am parcat dubița de alatul, deja începe să adie vântul, doar în câteva minute s-a schimbat un pic situația, dar cu paravanul meu, cu măsuța, vedem, poate reușim să ducem la bun sfârșit de ceea ce ne-am apucat. Eu zic că e super fain parcată și mașina. Ne-am uitat acum, stăm bine în pat. Suntem cu capul puțin în sus, picioarele în jos. Uite ce fain arată. Brici. Și zona, na, chiar faină. Nu avem ce comenta. Dar să pornește vântul, uite. Nu a fost așa ceva mai înainte. Era perfect, fără vânt. Da, mă ajut aici de paravanul meu. Am pus un pic de apă la fiert și până atunci o să tem imediat toate cele necesare. Hai să vedem cum stă treaba. Oi. Asta rămâne natur. Fără afumătură, fără nimic. Bun, dragilor, încheiem ziua, nu și episodul și ne vedem mâine. Vedem ce facem. Poate rămânem aici, poate ne mutăm de dragul de a ne muta în altă locație, că mâine eu mai vreau să mai editez un pic și plus că încă mâine nu arată vreme bună, arată tot așa norat și frig. Deci nu cred că o să facem nimic special, dar rămâneți cu noi, că știți bine că la noi apar surprizele când te aștepți mai puțin. Ciao. Hai, vă lăsăm din superba asta locație și noi ne vedem mai exact în 3, 2, 1, acum. Salutare! Ziua 33, 24 august. Și v-am spune bună dimineața, dar nu mai e dimineața, că deja e ora 1. Azi e duminică. Am fost harnici, Iasmina a dormit un pic, eu am mai editat
Nu ai ce să faci afară, frig, vânt, dar nu mai plouă. Yeah! Ce bine! Continuăm cu episodul de ieri, mergem înainte, direcția tunelul Lærdal, cel mai lung tunel din Norvegia și din întreaga Europa, dacă nu mă înșel. Are 24,5 km. Anul trecut, cu motocicleta, am trecut muntele pe deasupra, că mi s-a părut mai interesant, dar de data asta vreau să trecem prin el, dar aia nu cred că o să fie astăzi. Nici mâine. Mâine poate, nu știm dacă ajungem, vedem dacă mergem mâine la camping sau... Ce fi? Ideea e că astăzi doar dăm direcția. Da. Și vedem unde considerăm că e fain, o să oprim. Da. Hai la drum! Hai la drum! Am ieșit la drumul principal și uite că am și ajuns în prima localitate care a fost cea mai apropiată de unde am campat. Se numește Tolga. Nu știu cât am făcut, vreo 6-7 km până aici maxim. Multe lume pe afară, plimbă cățelul. Ideea e că noi am ales o rută secundară față de cea pe care ne-o recomandă Google Maps. El ne-a recomandat cumva un drum așa prin dreapta și noi alegem varianta din stânga, care e un pic mai lungă și credem noi, nu știu, mai interesant, având în vedere că nu e chiar principala pe care ne-o dă el. Și în foarte scurt timp, acum după acest pod, să virăm la dreapta și o luăm pe un drum ceva mai mic, pe drumul 219. Și o să trebuiască undeva să ne și oprim, să facem o scurtă pauză, că ne este puțin foame. Să vedem ce ciugulim de dimineață. De fapt, dimineață fiind ora 3 după masa. Avem și un guși pe dreapta acolo sus. Ne urează Willkommen. Hai să vedem ce drum e ăsta. Uite că ne arată drumul 219. Cred că e doar un drum de legătură ceva. Zice că în 4 km facem stânga. Așa cald n-am mai avut de zile întregi, 13 grade, nici nu știm cum arată. Să ne și oprim să le simțim. Și urmează acum să deviem, facem stânga, aparent pe un drum și mai mic, pe drumul 2204. Da, e mai micuț decât pe ce am venit până acum. Și asta cred că urcă pe ceva platou de munte, iar așa sus, deschis. Uite ce fain e. Am intrat și în altă comună și s-a schimbat și drumul. Virează la dreapta. Da, ne oprim la un popas din ăsta să vedem să facem niște clătite. Că avem un gem primit de la Ana, de la Bistrița, de la urmăritorii noștri și e timpul să-l desfacem. Și cu ce să-l mâncăm? Cu niște clătite. Virează la dreapta, apoi vei ajunge la destinație. Și am Ai ajuns. sosit. Ce faini! Pauza asta vine fix după 100 de kilometri de când am plecat. Chiar e drăguță parcarea asta. Mai ne gândim dacă să și stăm aici peste noapte sau nu. Dar eu sincer aș mai înainta. Vedem cum ne simțim după ce facem clătitele. Venim aici la masă, un pic adie vântul, încerc să mă baricadez iară cu masa aia de Decathlon și sperăm să fie tot ok. Eu cred că vreo 4 clătite ne ies. Prima, evident, e ca prima clătită tot timpul. Hai să vedem cum arată pe partea cealaltă. Oh, mă, chiar nu-i rău. Prima impresie. Mai facem.
Am terminat cu pauza de clătite și mergem mai departe. Ne continuăm drumul. Ora 4 și vedem cât mai mergem astăzi. Nu foarte mult, dar cât considerăm noi. Să găsim totuși ceva locație faină. Și aici, vă zic, era foarte frumos de stat, dar mai bine mai continuăm un pic. Bă, ce e asta? Oi! Uite, ăsta e puiul ăla din poză. Tot mergem pe drumul ăsta îngust, e o singură bandă. Și ce interesant că am văzut de 2 ori deja în partea noastră stângă, odată e spre Insvadet sau așa ceva, și încă o locație. Era cu cameră de filmat și scria drum cu taxă și undeva la mașină am văzut în jur de, odată a fost 100 de coroane și odată 150 de coroane. Deci aia vine cam 10 și 15 euro. Probabil că e parc protejat sau ceva și plătești ca să intri. Oricum nu mai era drum asfaltat, era drum pietruit acolo. Dar nu știm exact ce poți vedea dacă te duci pe drumurile alea. Oricum destul de scump. Și la motociclete era într-o parte 50 de coroane și 80 în aia altă. Deci 5 euro cu 8 euro. Am oprit pentru o clipă pe platoul acesta. Îi fenomenal. E simplu. Ai zice că, bă, nu-i nimica de el. Dar e o senzație așa, aparte. Ce ziceți? Vă place? Cam bate vântul, într-adevăr. Dar acolo munți, aici șerpuiește drumul. Am văzut mai mulți vânători în zona asta, cred că sunt la vânat de reni sau ceva. Inclusiv așa ce au trecut îți vânători. Iasmina face niște poze. Uite aici, uite aici. Prindem o bătălie între oaia neagră și oaia albă. Cred că de-aia se și numește oaia neagră, că uite, singura care se bate. Uite. Oare ce neînțelegeri poate să aibă și oile? Uite. No. Uite-te, uite-te. Băi, Discovery Channel e aici, deci ce vă arătăm noi acum, voi n-ați mai văzut așa ceva. Ne apare la 1 kilometru un loc de păpas, doar ce am ieșit de, cred că de vreo 800 de metri pe E6, pe drumul ăsta mare. Au crescut gradele, vă rog să uitați, 15 grade, de sus de la 8 grade, de pe platoul ăla. Așa da, mai stăm de vorbă. Și în 500 de metri facem dreapta și oprim într-o parcare să vedem dacă e ok. Dacă stă mașina drept și avem loc și mi se pare nouă că e fain, ne oprim, facem niște macaroane cu cartofi și probabil că și rămânem aici, că semnal avem. Ama că trec 2, 3, 5, 2000 de mașini, n-are nicio problemă. Uite ceva lume. Pare drăguț. E dorm pe jos acolo, un sac de dormit. În stânga noastră. Pauză. Deja toate sunt pregătite. Iasmina a curățat niște cartofi. Eu am pregătit setup-ul de aragaz. Și deja aici fierb cartofii. Le dăm un pic de avans. Imediat fierb, uite-mă ce am pus. Și aici mai avem un pic de ceapă verde, un pic de ulei și paste. O să punem doar un pic de sare, vegeta și atât. Gata, pastele cu cartofi și cu un pic de ceapă răntălită. Au fost foarte bune, mulțumesc, Robert! Și am dat un punct la 16 km de pe Park Fortnite. Să vedem dacă e ok locația pentru campat. Am crezut că mi-ai dat un punct pentru paste. Ne vedem! Nu știm dacă are vreo legătură, că eu am bifat la mine drum fără taxe și poate o găsit ceva drum din ăla cu coroanie, că ne-o băgat, uite pe unde. Am făcut dreapta de pe E6 și am început urcarea printr-o pădure pe drumuri neasfaltate.
Oricum, în foarte scurt timp, în vreo 12 km, am mai dat un punct. Am găsit o parcare din asta pe marginea drumului, dar nu lângă E6, ci cumva paralel, nu știu. Vezi ce e fain. Nouă ne place. Uitați, în stânga jos se vedea de unde am urcat. Se vede localitatea de unde am urcat. Dacă vă puteți da un pic seama de pe cameră, se vede jos. Să privim partea bună. În ultimele 2 săptămâni, azi e prima zi fără ploaie. Nici dimineața, nici după masa, nici seara. Că ne bagă pe drumuri din astea, e perfect. Nu plouă, nu murdăresc mașina. Ce are? Uite ce fain e. Pe aici localnicii clar se plimbă. Suntem paralel cu drumul E6 în dreapta lui, dar uitați unde. Deci drumul E6 este jos în vale. Și noi suntem sus pe dealuri. Și Sorinel, adică soarele, se chinuie să iasă dintre nori. Băi, ce final de zi! Asta se întâmplă când pleci fără așteptări și fără planuri. Doar îi dai o direcție și te duci. Unde duce drumul? Superb, superb. După mai multe îmbârligături pe dealuri, uitați unde ne-a dus. Undeva lângă apă și vis-a-vis de apă, la vreo 200-300 de metri, E6-le. Deci e o plajă. O ultimă finisare la parcare și bine. Eu zic că e faină locație pentru o noapte. E perfect. Dragilor, încheiem ziua și episodul. Cele 2 zile, ziua 32 și 33, de aici de pe malul apei. Și în sfârșit, soare. Da, da. După 2 săptămâni, soare. Ne-am schimbat și noi starea un pic. Mâine vedem. Ținem direcția tunelului la Erdal, încă vreo 245 de kilometri până acolo. Vedem dacă mergem și îl și trecem sau mergem și campăm undeva înainte. Asta vom afla împreună pentru că noi încă nu știm ce facem. Rămâneți cu noi! Mulțumim că ne-ați urmărit și de această dată. Dacă v-a plăcut acest episod combinat cu cele 2 zile, vă rugăm să ne lăsați un like, un comentariu, să vă abonați și puteți deveni membri începând cu 10 lei pe lună. Sau dacă doriți să-mi cumpărați o cafea, Buy Me a Coffee. Eu vă mulțumesc oricum! Ciao! Ciao!